O nouă seară de vis pentru Steaua București. Echipa românească este cu un picior în turul 3 al Ligii Campionilor după un distrugător 3-0 în fața campionei Macedoniei Vardar Skopje. Steaua București a avut nevoie de numai 10 minute ca să vadă ce poate Vardar și la faza următoare era deja 1-0. Adi Popa a tras în bară, iar mingea a ajuns la Tănase, care a trimis-o puternic în plasă. Adi Popa! După acest gol, oaspeții au acuzat un șoc. Aproape fiecare acțiune de atac a steliștilor reprezenta și o mare ocazie de gol. După ce Latovlevic și Adi Popa au ratat, în minutul 21 roșalbaștri au făcut 2-0. Bohocean a bătut lung un corner, mingea a ajuns la Pintili, care a trimis-o super cu capul din plonjon în colțul opus. Și pentru ca prima repriză să fie perfectă pentru echipa lui Regenkamp, a venit și autogolul ce a făcut 3-0. Același Adi Popa a șutat puternic, balonul s-a dus din bară în spatele golkiperului și a intrat ușor în poartă. Și vine șutul în bară! Cu 3-0 la pauză și cu o calificare practic rezolvată, Steaua a fost stăpână absolută pe teren și în partea secundă. Deși nu a mai atacat la fel de agresiv, rând pe rând Tănase, Popa, Iancu, Piovacare și Tatu au avut nenumărate șanse de a ridica scorul pe tabelă. S-a încheiat însă 3-0 și după cum s-a desfășurat partida tur, Steaua nu poate avea probleme în Macedonia. Calificarea e deja jucată, iar Regenkamp și jucătorii săi se pot gândi liniștiți spre următorul adversar din preliminarele Ligii Campionilor.